interioară contează și o viață interioară. Lumina interioară nu poți să ai dacă nu există o viață interioară. Deci nu e o tombolă, da? Bine. Cred că a fost întotdeauna o viață dublă. Dragostea la prima vedere sau dragostea care crește în timp. Ea, în ceea ce mă privește, a fost la prima vedere și a crescut în timp. Mă, dar numai cu iubire? Bine, mă. Bună, eu sunt Roxana Chirițoiu, iar la Bine Trăit explorăm vieți remarcabile și lecții care ne ajută să trăim mai bine zi de zi. Astăzi am onoarea să stau de vorbă cu una dintre cele mai iubite voci ale cinematografiei românești. Irina Margareta Nistor este un simbol al pasiunii pentru cultură, o povestitoare a marilor ecrane și o punte între generații. În vremuri în care filmele erau o fereastră rară spre lume, vocea dumneei a fost cea care ne-a adus magia poveștilor din spatele cortinei. Cu o carieră care depășește decenii, dar și o carismă care transcede timpul, doamna Nistor ne va purta prin amintiri, lecții de viață și câteva momente surprinzătoare. Ce a însemnat să fii vocea libertății într-o perioadă de cenzură, cum a trăit schimbările timpului, ce a rămas constant în sufletul său. De la magia filmelor, la lecțiile vieții, acest episod promite să fie o adevărată inspirație. Așadar, bun venit în universul Bine Trăit, alături de o invitată care trăiește nu doar bine, ci și cu un curaj și o eleganță inconfundabile. Mulțumesc. Aia cu cortina mi-a plăcut foarte tare, dar cred că e chiar direct cortina de fier. Că, știi, să coborâse și care, mă rog, a fost ceva mai complicat de dărâmat și cred că multă lume în continuare nu știe că la absolut orice teatru există această cortină de fier, că în cazul în care pe scenă, cum era pe vremuri lumânări aprinse, există un incendiu să nu să extindă la publicul din sală. Asta pentru că tot te cheamă Roxanne, te cheamă Roxana, deci presupun că știi că vine de la Cyrano de Bergerac. Mă rog, acum nu știu exact de unde vine în cazul tău, dar să ții minte și pe asta pentru că e o poveste frumoasă. Vă mulțumesc frumos! Um, Cine este Irina Margareta Nistor? Secțiunea 1 de astăzi. E, mă rog, e foarte complicat așa să... Mă amuză că în principiu toată lumea spune sunteți o voce. Emisiunea mea de la radio se cheamă Vocea Filmelor, dar nu pentru că sunt eu o voce, ci pentru că era aluzia la Vocea Americii, în sensul că era, ca și Europa Liberă, ceva interzis și pe vremea aia dublam filmele, nota bene că detest dublajul, detest chiar și voice-over-ul, subtitrarea este baza și de acolo, de asta de fiecare dată românii sunt lăudați că știu limbi străine, pentru că merg la cinema și aud originalul și se înregistrează ceva acolo pe lângă profesorii pe care iau acasă sau la școală. Deci, foarte pasionată de filme, categoric, de la bun început, extrem de sentimentală. Îmi place să cunosc oameni, îmi place să am musafiri, îmi place să merg în vizită, îmi place să călătoresc enorm, îmi plac pisicile, îmi plac florile, chiar foarte tare, cu condiția să nu miroasă. Să nu fie crin sau zambile. Așa, da. Mă rog, poate să fie crin de o zi, pentru că ea nu miros, sau amarilisul care seamănă cu crinul și tot așa nu miroase. Deci avem niște variante ca să ne salvăm. Orice alt parfum în afară de Miss Dior, nu. Orice, mă rog, fără aftershave, mă bucur că nu s-a dat nimeni dintre cei care ne filmează. Așa, deci niciun fel de miros din ăsta tare, fără cocos și așa diverse, dar cred că, înainte de toate, e pasiunea asta teribilă pentru tot ce înseamnă film, dar și televiziune și radio, adică e o pasiune pe care o împart în mod egal în lucrurile în care îmi plac, inclusiv concertele de la Ateneu, deci muzica simfonică sau fără îndoială muzeele și, evident, cărțile, că din când în când mai scriu câte o prefață și, cum spui, așa, pentru filmul românesc, eu nu sunt în mod special pentru filmul românesc, eu traduceam în română, dar e adevărat că între timp am făcut ceea ce se cheamă câte un cameo, cameo însemnând câte un rolișor foarte mic în diverse filme, așa că am văzut și cum e și mi-a făcut plăcere, mărturisesc, și în continuare o să mai fac treaba asta.
Plus, că mă ocup de diverse festivaluri, de jurii, inclusiv juriul ecumenic, merg la Cannes, la Berlin, la Veneția am fost o singură dată, la Carlo Vivari îmi place teribil, la Namur, dar și în țară la Serile Filmului Românesc, dar și la Peștișani, care e locul unde s-a născut Brâncuș, la Timișoara. Cred că sunt foarte multe, inclusiv la Mangalia mai nou, deci fac, lucruri foarte diferite și, poate lucrul la care țin cel mai tare e festivalul de psihanaliză și film pe care am reușit să-l aduc aici de 12 ani încoace. L-am adus întâi la București, după aia la Cluj și la Iași, sigur TIF-ul normal. Așa, deci sunt lucruri foarte diferite. Deci Mhm. dacă vrei așa cine sunt, cred că e mai degrabă un caleidoscop. E foarte greu să mă îndrept într-o singură direcție. Și făcând un pas în spate, mi s-a părut, fascinant că ați tradus atât pentru Comisia de Cenzură din, Da, absolut, regimul da, da. comunist, dar, și casetele aduse ilegal în țară, tot în regimul comunist. Cum a început, povestea Cred dumneavoastră că a cu fost întotdeauna o viață dublă mhm, și, dar, trebuie să știi exact să faci, diferența și unde să te oprești, dar oricum viața asta dublă începea din casă. Deci mhm, în casă, stând cu părinții și bunicii mei, profund anticomuniști, profund, profund, um, atunci când ieșeam, evident era comunismul în floare. Deci știam să fac diferența asta și pe care, cum povestesc eu, știam de la 3 ani, când mi-au zis: "Te rog, nu spui că avem icoane în casă, dacă se poate, nu", știi? Adică tot felul de lucruri care se discutau să nu le dau, mai departe. Eram destul de vorbăreață și pe vremea aia, deci de acolo a început. După care, până la, comisiile de cenzură, adică sau paralel cu comisiile de cenzură, dar până la casetele video, traduceam pentru Cinematecă. Foarte multă lume își amintește și de perioada asta și mă bucură că iar sunt foarte mulți ani de atunci, 80 până acum sunt, între timp se vor face 45 de ani. Și acolo tot așa erau filme la limite interzise, cele mai complicate, știu, un Tarkovski sau așa, pentru că aveau niște subtitluri în engleză, că altfel eu nu știu rusește. Așa, se dădeau pe la 2 ca să eventual lumea să fie la birou sau, să fie la școală, deci și oricum trebuia să ai un abonament la Cinematecă, deci era tot așa o chestie, sau filmele lui Bergman sau deci dintotdeauna au fost aceste 2 lumi diferite și după aia sigur că, a venit, perioada casetelor în 85, la anul să fac 40 de ani. Am aflat între timp că, 40 de ani e de fapt ca simbol e un smarald. Deci aștept un smarald, un mini smarald așa la anul. Și așa de speranță, nu, că văd că aveți diverse pe aici, așa de un pic de speranță. Și, era foarte mare diferența, adică la comisiile de cenzură aveam grijă întotdeauna ce traduc, ca nu cumva traducând prea liber față de interdicțiile, deci față de cenzură, să cadă complet filmul, ci cel mult să mai tăiem un pic din el și să reușim să-l dăm mhm. publicului larg, adică să nu moară complet filmul. Pe când dincolo puteam să traduc, orice vroiam, pentru că nu exista o cenzură acolo, iar veșnica poveste cu la naiba e pentru că noi nu înjurăm. La noi în casă nu se înjură și ceea ce m-aș bucura să se întâmple în cât mai multe case, o să vorbim probabil de generațiile Mhm. anterioare și atunci o să înțelegem mai bine niște lucruri și pentru că, tot așa, apropo de generațiile anterioare, știam că în închisorile comuniste, era una din modalitățile de tortură. Deci de a chinui pe lângă foame, bătaie, era ideea de a-i înjura sau de a-și pune să-și înjure morții, copiii, rudele. Deci niciodată la mine înjurături nu există atâtea alte variante să poți evita treaba asta. Totul e să nu-ți fie lene, da. Cu lenea știi cum e. Și să fii creativ, să-ți dai seama de Absolut, puterea asta ar fi foarte limbajului. păi toată lumea se crede extrem de creativă, creatoare, dar mai greu. Mhm. Da. Pentru cineva care nu a trăit în timpul comunismului, a fost, șocant pentru mine să vă aud povestind despre tipurile de lucruri care erau interzise în filme. Mhm. Nu m-aș fi gândit niciodată la încăperi mari,
Da, piscine. da, exact, pentru că erau camerele, erau apartamentele, că toată lumea zice: "Da, da, atunci toată lumea avea casă." Da, hai să ne gândim puțin cum arătau casele alea, că erau confort 1, confort 2, confort 3. La confort 3 era o chestie extrem de mică și eventual cu toaleta în continuare afară. Există niște Mm, blocuri, chiar pe lângă Otopeni, pe lângă aeroport, construite în perioada aia, așa că ar fi foarte bine să ne amintim treburile astea. Și atunci, sigur că orice încăpere mai mare, nu. Piscină, nu se punea problema, oricum se chema bazin, nu se chema piscină. Așa. Chit că Neanicu avea în toate casele de protocol, exista câte o piscină. Așa. Ce mai Um, era interzis în filme? Ce se mai tăia? Biserici, categoric, inclusiv în traducere, deci nu puteai să spui biserică, trebuia să spui catedrală, n-am înțeles de ce, ori fost o pasta neamului, nu știu ce, viitor, glumesc. Așa, pentru că la noi catedrala conotează cu cea catolică în principiu. Mhm. Așa, în limba română. Apoi preot, în schimb, aveai voie să spui pastor, nu aveai voie să spui Dumnezeu, ci cel de sus. Mie mi se pare tocmai mai mult dacă spui cel de sus. Mă rog, așa vreau, am zis foarte bine. N-ați înțeles nimic, foarte bine. Așa, n-aveai voie Crăciun. Și atunci, ca să nu măgăm pe Moș Gerilă, de care toată lumea înțeleg că acum a venit iar Putin ca să-i zică Moș Gerilă, noi făceam mișto și ziceam Moș Crăcilă, că era Crăciun cu așa. Mm. Atunci inventasem chestia asta să pun doar moșul cu mare și să nu pun niciodată gerila. Că Mhm. oricum era frig în casă, deci ce mai să mai facem și moș gerila? Era frig. Așa, iarăși nu aveai voie, deci o masă plină cu mâncare, inclusiv în desenele animate. Tom și Jerry erau maestri, știi că se alergau tot timpul pe între asta. Mereu povestesc asta pentru că e foarte important, Da. pentru că voi vedeți pe Tom și Jerry acum și nu vă dă în cap că vreodată cineva tăia chestiile astea, plus sărutul 3 secunde, nu mai mult, nici vorbă, scene senzuale, nici se punea problema. Nu-mi dau seama cum se făceau copiii pe vremea aia, pentru că totuși trebuia, nu? Să le explice un pic, dacă tot vrea atâția copii. Și Mhm. era interzis avortul, nu? Ca să fie el stăpân peste o populație și mai numeroasă, care, din păcate, știm bine că a tot scăzut între timp. Mhm. Deci, cam asta erau. Femei frumoase, iarăși, deranjau. Mi-aduc aminte, într-unul dintre serialele dinspre final, Bulevardul Paulista se chema și era o fată foarte frumoasă și la un moment dat a venit de sus că tovarășa s-a supărat că așa și am Wow. făcut 4 episoade, le-am băgat într-unul singur, că era prea frumoasă fata aia și îmi dau seama acum să cauți pe net, pentru că fata aia semăna cu tine. Asta mi se pare maxim că, bă, noi acum ne vedem pentru prima dată în viață, deci asta nu aveam cum să știu chestia asta. Așa, să o descoperi acolo. Așa. Vă mulțumesc. Deci, după aia, inclusiv la crainicii de jurnal, deci telejurnal se chema, deci de știri, n-aveau voie cu ochelari. Pentru că, în principiu, pentru el ochelarul se purta numai dacă îmbătrâneai, eu port de la 5 ani. Mhm. Așa, și drept care toate discursurile alea ale lui nesfârșite pe care le citea ca vai de lume și dragi prieteni și așa, și tași, așa, erau scrise cu o mașină de asta electrică atât de mare ca să nu aibă nevoie de ochelari, pentru că firește, la un moment dat, la el era de vârstă când, așa că nu, doar nu era Mircea Eliade să fie amintirile unui miop. Și da, deci erau tot felul de... După aia, iarăși, nu era voie, când în sfârșit a intrat televiziunea color, ceea ce s-a întâmplat relativ târziu, în 83, nu, nicio crainică nu avea voie să... Erau crainicile care anunțau ce programul de peste seară, erau niște fete foarte frumoase, Delia Budeanu, pe care ne-am despărțit de curând, era Cristiana Bota, era Silvia Ciurăscu, care iar era foarte frumoasă și nu aveau voie să aibă, ele deci se vedeau doar până în talie, da? Nu aveau voie verde. Verdele conota cu legionarii și cu ungurii. Două lucruri Ok. total diferite, dar asta e nimic Da. verde, nici măcar un carton cu nimic verde. Nimic verde. Ok. Ok.
Și, Așa. cum a fost pentru dumneavoastră, pe de o parte, nu numai să supraviețuiți ca a 5-a generație de intelectuali din familia dumneavoastră, să supraviețuiți, sub papucul dictatorial, de uniformizare a societății, dar pe de altă parte să și prosperați și să deveniți, vocea care a adus o lume A adus niște pașapoarte, ca să zic așa, și niște vize mai ales, fără să stai la coadă, știi, cam asta era, că puteai să călătorești. Pentru că era o chestie de educație, cred că asta a contat foarte tare. Se baza pe lângă bună creștere și bune maniere de tot felul. De exemplu, dacă ești invitat undeva, uh, a doua zi dai un telefon și mulțumești. Dacă primești un cadou, îl deschizi imediat. Dacă e ceva de mâncat, imediat oferți. Dacă e ceva de băut, deschizi sticla cu pricina, nu zici, las că să nu creadă că m-am uitat prea repede, că nu, și tocmai. Și dacă e ceva, dacă ești copil, de exemplu, și primești o carte pe care o ai, nu zici, bă, că am pe asta. Nu. Vai, dar ce mă bucur, știu. Hai să zici de ce. Tocmai pentru ca să nu-i strici plăcerea celuilalt care a vrut să-ți facă o bucurie. După aia, dacă tu vrei să o dai mai departe, presupunând că nu scrii o dedicație, dar eu zic să scrieți dedicații pe cărți, că ele contează enorm și când le recitiți, e o bucurie. Așa. Și cred, deci, printre altele, curajul. Deci tot timpul a fost ideea să nu fie niciun moment în care să spun, fără să fie inconștiență, deci e o mare diferență între curaj și inconștiență. Să fie o doză de curaj pe care să ți-o asumi, pentru că altfel o să-ți fie rușine de tine, cam asta era, știi? Adică te uiți în oglindă și zici, da. Mhm, Și povestesc că de curând am avut noi un spectacol în care am citit din Șafac și Șafac spune o chestie foarte frumoasă, o scriitoare mhm, turcoaică. Ea spune așa că atunci când te murdărești pe interior, n-ai cum să faci duș pe interior. Știi? Nu faci spălături așa ca atunci când îți dă pe cap să te sinuciși și te mai salvează cineva. mhm, N-ai cum. Deci trebuie întotdeauna să ai, adică față de tine să fii mulțumit și să ai o coloană vertebrală, chiar dacă stai cocoșat, dar știi, coloana aia vertebrată dai la și chiar de vertebrată, nu numai de vertebrală, știi? Adică cred că astea au contat foarte mult și cred că astea m-au ajutat să fac față și un oarecare ignor, pe care mărturisesc că nu cunoșteam încă cuvântul atunci, așa, ci pur și simplu o nonșalanță, pentru că, spun, încă nu a apărut ideea de ignor, oarecare nonșalanță ca să poți depăși ceea ce mai folosesc și acum acest ignor când nu-mi convine ceva, dar și când socotesc că trebuie să spun ceva cu toți haterii, cum zic eu, cine n-are hateri să și cumpere? Așa, e foarte ușor să... mhm, Asta cel mai ușor de găsit, să iau la kilogram hateri. Așa, trebuie să ai curajul ăsta și cred că asta a contat foarte mult pentru că era de la o generație la alta. Tatăl meu fusese în al doilea război și fusese decorat, bunica mea fusese în primul război și fusese decorat, deci mergea de departe treaba asta și da, mi-au insuflat ideea asta. mhm. Cum v-ați găsit, menirea? E clar pentru toată lumea că, Film. și cum ați descoperit-o? A fost, ceva spontan? A fost o serie de decizii care v-au Da, dus acolo? da, nu cred. Cred că a fost o soartă. O soartă categoric și până la un punct poți să-ți faci un scenariu tu, dar el trebuie să se potrivească și cu realitatea, adică nu poate fi total neaplicabil în realitate. Mhm, A fost mergând foarte mult la filme, din nou o chestie de educație, când ieșeam de la filme toți cinci, cum spuneam părinții bunicii mei și la sala Palatului, unde merg și diseară. Dar nu la un film, ci la un spectacol. Um, să mă întrebe după aia, adică nu să lași lucrurile așa ca atare. Ei nu se gândeau că o să fac meseria asta, adică că o să comentez filme mai târziu sau că o să traduc. Dar se gândeau că e
modalitate de a nu fi superficial. Eu țin foarte mult la treaba asta și la rândul meu țin la cei din jur să nu fie superficial, că e păcat. Adică Mm, nu treci cu destulă intensitate prin viață și nu reușești să trișezi timpul. Timpul nu-l poți trișa decât așa. Să nu fii superficial și să fii foarte atent la detalii, fără să fii însă nici să ajungi în partea cealaltă și să devii cu surgiu sau așa, nu. mhm. E ideea așa să vezi în fiecare lucru sau atunci când descoperi un film și ai răbdarea și plăcerea să-l vezi de mai multe ori, cum a fost acum de curând, anul nou care l-am văzut de 4 ori, de fiecare dată mai descopeream ceva. Și asta mi se părea extraordinar. Adică să n-ai niciun moment de plictiseală și să intri cu totul în film și nu să te gândești cum o să scrii cronica după aia. Intri așa și după aia te desprinzi. Deci tot timpul este o chestie, nu e chiar bipolar, dar pe acolo. Despre dumneavoastră și Mm. pot să simt din Mm. fiecare cuvânt pe care îl rostiți că sunteți sentimentală și romantică. Da, sunt, da. Ați spus ceva ce pe mine m-a atins foarte mult, povestind despre marea iubire a vieții dumneavoastră. A fost o poveste foarte frumoasă și pe care o doresc tuturor. Cred că e cea mai frumoasă urare pe care aș putea să o fac oricui pe lumea asta. Absolut, da. De ce? Ce a făcut această poveste să fie atât de specială? Cred că a fost o intensitate care continuă și acum, după foarte mulți ani. El s-a stins acum multă vreme. 30 și se fac 32 de ani. Așa, dar e extrem de prezent. Întotdeauna am grijă să mă asigur că, într-adevăr, într-o viață anterioară eram împreună și mama mea, acum mai aflasem eu așa că am fost surori într-altă viață, că într-adevăr relațiile între noi astea erau, dar acum de curând am aflat că de fapt eram chiar surori gemene, ceea ce îmi place și mai mult. Așa. Credeți mult în... Da, cred foarte mult. Cred că mă și mobilizează așa ca să merg mai departe categoric. Adică n-am niciun fel de teamă Tocmai îmi povestea cineva de un copil care avea o teamă de moarte. Adică mi s-a părut ciudat. Mhm, Da. Dar cred că asta se poate depăși dacă există chestia asta. Contează foarte mult. Și eu cred cu toată intensitatea, pentru că sunt diverse lucruri pe care le regăsesc sau îmi dau senzația că am mai fost acolo, că s-a întâmplat, că... mhm. Deci, cred că asta contează foarte mult, adică să ai un anumit tip de deschidere și poate dacă cineva, uite, cum e cazul tău, e impresionat de treaba asta, atunci sigur că probabil că asta contează foarte mult și e prezența lor indirectă, nu neapărat că Mm. apare vreo fantomă în casă. Dar, deși Pe nu mi-ar părea rău, ca să spun drept, dar nu se întâmplă, știi? Eu și cu Almodovar, săracul, și el tot timpul zice așa. Atât de mult am iubit-o pe bunica și mm, totuși nu. Așa. Dar nu ne e dat oricui sau poate sunt într-o formă pe care noi nu o sezizăm. mhm, Dar prezența este altfel. Prezența e prin coincidențele astea extrem de numeroase, apropo de ce spuneam mai devreme cu Bulevardul Paulista adică sunt câteva lucruri care se întâmplă sau uh, știu eu, faptul că unul dintre locurile mele preferate este Ateneul, e Ateneul unde de la 14 ani am mers la concerte și unde mâine seară o să să ridic un premiu in memoriam Jean Negulescu și aș vrea ca toată lumea să-l știe pe Jean Negulescu, care a făcut o carieră strălucită la Hollywood și care a plecat dintr-o iubire, l-a trimis tasul la Paris întâi, că nu i-a convenit nu știu ce iubire pe aici, care a fost și un foarte mare pictor și ideea că va veni excelența sa ambasadoarea Statelor Unite să
mâneze premiul tocmai pentru că a făcut această carieră în America și că totul se întâmplă acolo și că sunt toate la un loc și acolo știe fresca aia care multă vreme a fost acoperită. Deci sunt tot felul de lucruri și coincidențe care, eu le spun coincidențe fericite și care sunt esențiale și care cred că tot de la cei care au plecat înaintea mea e această legătură care se stabilește în fiecare moment. Și cred că în felul ăsta, adică sincronicitățile alea de care vorbește Jung, că tot mă ocup de psihanaliză, mă rog, de un festival de psihanaliză, nu în mod direct de psihanaliză, sunt extrem de importante și dacă am încercat cu toții să le vedem mai des, atunci am avea mai mult curaj să mergem mai departe și poate și ceva mai mult discernământ, pentru că recent am constatat că ne lipsește întru totul. Vreau curs de discernământ la școală, da. Serios vorbesc, chiar nu glumesc. Da, Da, cred la că, gândire uite, da, critică. cred că ar putea să facă foarte bine Toader Paleolog, un curs de Mhm. discernământ perfect. Spuneați foarte bine că m-a impresionat, profund, Poveste. povestea aceasta, mai ales pentru că e mai degrabă atipică. Da, e atipică, categoric, da. Mă impresionează foarte mult cum ați reușit să păstrați sacralitatea acestei iubiri la zeci de ani după ce s-a terminat și să o mențineți la fel de Păi vie ea nu în s-a suflet. terminat. Asta este povestea. Ok. Aici Puteți să este. ne spuneți un pic, Nu, să-mi nu, ea nu s-a povestiți? terminat. Tocmai asta e. Ea continuă și din când în când apar diverse Mm, lucruri care merg tot în direcția asta. Sau ideea, cum spuneam, că într-adevăr într-o altă viață și viața aia se întâmpla în India. Și în India, într-adevăr, am descoperit diverse lucruri comune și care îmi făceau cu ochiul tot timpul. Știi? Adică, ai înțeles? Bine. Ai înțeles. Bine, ne-a liniștit, ai înțeles că noi suntem pe aici, am fost pe aici, am mm, bântuit. Inclusiv călătoria în India, care a fost un fel de minune. N-aș fi putut ajunge probabil niciodată fără prietenii mei care m-au dus acolo. Deci nu, cred că asta e și ideea că nu în momentul când cineva pleacă înaintea ta, nu înseamnă că ceva s-a rupt mm, definitiv, ci doar pleacă dincolo nu de o cortină de fier, ci de una de nori, știi? Asta este, și de stele și pe acolo, pe undeva, știi? Asta întotdeauna atunci când l-am avut în emisiune la radio pe cosmonautul nostru, pe Pronariu, știi că lumea în general îl întreabă dacă a văzut extraterestri. Nu, pe mine mă interesează dacă a văzut lumea cealaltă. mm, Extraterestrii mă lasă rece. mhm, Chiar nu mă interesează. Mă rog, or fi treaba lor, sunt altceva, pe cât pe mine mă interesează lumea asta, să vezi cerul realmente. Și de-aia, de exemplu, o chestiune de viață și de moarte e unul dintre filmele preferate în 46, unde ajungi până în rai, vezi cum e raiul și eventual te poți și întoarce dacă așa sau... Mult mai recent a fost un desen animat tot pe subiectul ăsta, 10 vieți norocoase, unde era cu o pisică. Dar vezi, tot așa, era ideea tocmai făcut special pentru copii înainte de toate, pentru că ei își pierd. Acum își pierd mai puțin bunicii, își pierd străbunicii, pentru că mm, toți trăiesc mai mult decât să trăia înainte, unii se nasc cu părinți mai tineri și atunci sigur că se mai mută o generație față de mai. Dar despărțirea e aceeași. Știi? Sau știm foarte bine, mai toate poveștile există un personaj care e orfan sau orfană. Știi? Și atunci astea cred că ajută foarte tare pentru că îți deschid o lume de care trebuie să fii foarte conștient că există. Pentru că în momentul în care cineva îți taie, este unul din păcatele de neiertate ale comuniștilor, faptul că rupeau complet tot ce însemna religia, fiecare ce religie dorește, pentru că absolut în toate religiile, culmea, există raiul și iadul, în absolut toate. Dacă există alte diferențe, astea măcar sunt constante, inclusiv în ce. mhm. E o deschidere pe care o aveți ca să vedeți lucrurile astea. Da. Într-adevăr, pentru cineva, pentru un profan sau pentru oricine, poate părea că, dacă e să ne întoarcem la povestea de dragoste, s-a încheiat odată cu Nu.
Ea nu se încheie, ea e o continuare, e ca la seria aia, to be continued. Și la E va fel, urma. la fel cu tatăl dumneavoastră, spuneați că, v-ați simțit ocrotită, protejată atâta timp cât a fost aici. Vă mai simțiți și acum de el? Să știi că acum simt, poate ceva mai puțin Mhm, de acolo, dar, cred că am, căutat înlocuitori care nu neapărat sunt de vârsta tatălui meu, dar, care au tot așa fete, mhm, fiice și atunci mă simt mai ocrotită. Să-ți dau un exemplu. Știu, o să bombăniți. Mi-am mai luat niște hater. Nu mă interesează. Ți-am zis cine n-are hater? N-are valoare. Băsescu. Deci tot timpul m-am simțit, am avut senzația că m-ar putea ocroti, deși între mine și el sunt câțiva ani, dar avea probabil că unde are tot așa fiice. mhm. Ceea ce nu pot spune de niciunul dintre ceilalți. Trecând poate la subiectul acesta de feminitate pe care începem să-l atingem Mhm. prin sentimentul ăsta de ocrotire și, protecție. Cum s-a schimbat de-a lungul vremii percepția dumneavoastră asupra feminității? Suntem atât de socializate să credem că, valoarea noastră ca femei stă în tinerețe și frumusețe. Cum se Mm, schimbă percepția de-a lungul Da, e bine, acum timpului? știm foarte bine că e așa funcționează. Tineri, tinere și frumoase, e foarte adevărat. Pe de altă parte, cred, în ceea ce, mă privește, eu am, o admirație infinită pentru Judi Dench și Maggie Smith, de Mhm, exemplu. Deci nu neapărat pentru, știu eu, ce actriță tânără. Deci, depinde fiecare dintre noi cum, își poziționează inclusiv, afecțiunea sau admirația sau pentru Angela Lansbury. Le căutați și le găsiți pe toate. Așa, de aia s-a notat. inventat netul acolo. Să știți că există și dicționare chiar, așa, de alea pe hârtie. Așa, care pot fi frunzărite și unele au și poze. Așa, deci nu aș putea spune că în mod plus că din păcate e o goană după o frumusețe tip, Mhm, în condițiile în care toate seamănă între ele. Am văzut de curând, Maria, despre Maria Callas și pe final vezi imaginile cu adevărata Maria Callas, nu cu Angelina Jolie mhm. și te gândești, buzele alea, toate la fel. Nu. Adică toate seamănă între ele, le e greu cu zâmbetul, că Da. oricum nu poți să zâmbești în condițiile astea. Și, mă brusc mi-am adus aminte de, Sofia Loren chiar avea niște buze foarte groase. Încă nu Mhm. se făcea chestia asta, nu se băga nimica în buze pe vremea aia și așa, știi? Și, dar mamei, de exemplu, îi se părea un defect și spunea: "Ai niște buze ca niște cremvuri, știi? Ei bine, la ăștia, nu știu, sunt mai mult decât cremvuri, nu știu, sunt niște cârnați de ăștia berlinezi", ca să zic așa. Deci cred că faptul că toată lumea încearcă să fie la fel, nu cred că ajută foarte tare și poate să fie, diverse tipuri de frumusețe și nu cred că se oprește totul la frumusețe. Mhm. Și nu se oprește totul, adică o lumină interioară contează și o viață interioară. Lumina interioară nu poți să o ai dacă nu există o viață interioară. Știi? Și atunci cred că uneori asta contează mai mult și adică poate să fie una absolut splendidă și te uiți la ea și te uiți la un moment dat, e ca un tablou, e ca o fotografie, dacă nu și transmite ceva. Că tocmai de asta, știi că dintotdeauna și pe la Hollywood într-un timp au mai cultivat, știu eu, Barbara Streisand sau, știi, adică să meargă în mai multe direcții sau, inclusiv, am avut o discuție de curând apropo de Audrey Hepburn, despre care se spunea că a fost cea mai frumoasă femeie. Nu era neapărat cea mai frumoasă, dar avea un suflet extraordinar Mhm. de frumos și pe care îl vedeai pe chipul ei. Și știm foarte bine numai câte opere de binefacere Mhm. a făcut. Deci lucrurile astea, merg din, interior, știi? Adică merg și în partea cealaltă sau, apropo de regele nostru, de regele Mihai, care era ca un actor de cinema, dar era și din interior și din ceea ce îi dăruise, la rândul său majestății sale, regina mamă Elena. Deci toate lucrurile astea se vedeau, ieșeau la suprafață. Mhm. Adică le puteam percepe și noi.
Ați spus la fel ceva ce mi-a plăcut foarte mult, că dacă uiți de vârstă, uită și ea de tine. Da, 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 o ignori, da. Da, Exact. dar nu, chiar asta cu vârsta nu mă preocupă absolut deloc, întotdeauna nu numai, repet, trăind cu atât de multe generații diferite, nu mi se pare normal să pui atâta Mhm, presiune pe vârstă. Asta zic că măcar să apucăm să trăim atâta. Eu sunt bucuroasă. Știi cum se spune că până la 60 de ani e ok, după aia fiecare zi e dăruită. Deci eu în curând o să am 8 ani de dăruire din asta, așa că nu. Deci nu cred că asta contează. Contează să o trăiești intens, să încerci să faci să se bucure pe cei din jur sau măcar să nu-i necăjești foarte tare. Și să mergi mai departe și să nu neapărat să te gândești. Sigur că din când în când te ajunge și pe tine, că normal mai vine câte cineva sau... Mi-aduc aminte acum mulți ani, culmea este că acum mulți ani aveam o emisiune pe TVR2, Film Puzzle se chema și știu că la un moment dat au adus o tânără prezentatoare să-i scriu texte și am zis, eu vorbesc liber, deci nu pot mm, să scriu texte. Deci e clar că nu. Într-adevăr, a făcut vreo 2 interviuri, nu mai știe nimeni, adică a dispărut pur și simplu, adică nu poți chestia asta, adică nu poți să dar într-adevăr era foarte tânăr. E mhm. adevărat, eu recunosc. Și totuși, chiar dacă dumneavoastră aveți această viziune foarte echilibrată, Ei, cei va din jur nu au asta, cei din da, jur da, nu da. au. Nu, categoric că nu, nu. În 99 a fost un punct de cotitură pentru dumneavoastră Mhm. când ați fost, concediată de la TVR pentru că erați prea în vârstă, la Exact, aveam 43 de ani, 43 de da, da, ani. da, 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 exact. V-a afectat acest episod în Nu vreun m-a afectat fel? ca vârstă, m-a afectat, pentru că trăia încă mama mea și eram, Mmh. cel care totuși, în afară de pensia mamei, trebuia Mmh. să și câștigă, adică era destul de complicat. Plus că lumea are în continuare, există această legendă că afacerea cu casetele era a mea. Nu era a mea, era a domnului Zanfir. Din fericire, acum de curând a apărut și o carte pe subiectul ăsta, a fost ca în filme, unde au scos exact. Sigur, au niște sume fabuloase, dar nu ale mele, era Mmh. ale lui, el investea, el. Iar el își dăduse destul de bine seama că eu sunt pasionată și cred că dacă își dădea seama cu adevărat cât de pasionată sunt, nu numai că nu mai îmi dădea cei 200 de lei, dar cred că probabil că m-ar fi pus să-i dau eu niște bani, că mă lasă să le traduc și mai ales să le văd. Deci, nu. Dar asta spun, asta de fapt a fost. Dar era, să știi că a fost a blessing in disguise. A durat ceva până când mi-am dat seama. Nu aș fi rezistat în continuare la televiziune. După puțină vreme după asta au apărut ceea ce se numeau cartele, știi? Adică se intra, vedeai la ce oră intri, la ce oră ieși, așa ca la fabrică. Ori nu mi se pare normală treaba Mmh. asta. Așa, după aia, cred că a fost mult mai bine să fii liber profesionist. Sigur că te atacă la sfârșit când iei pensia aia și e foarte mică, atunci, mă rog, te gândești, da, poate, dar oare mi-aș fi vândut libertatea încă 20 de ani? Nu cred că. Adică dacă aș fi avut de ales, eu nu am avut de ales că asta s-a întâmplat, dar chiar am aflat de curând că realmente când m-am născut a fost tot o eclipsă. Iar în 99 a fost eclipsa aia foarte mare. Eclipsele mie nu-mi fac bine, pentru că la mine a fost un prag când m-am născut, era cât pace să mă Mmh. întorc de unde am venit. Așa, de unde am venit. Și atunci a fost o eclipsă foarte mare, drept care și tăierea a fost foarte brutală și așa. Dar după aia, după un an și ceva, am reajuns la linia de plutire și în continuare cred că a fost realmente tot rău spre bine. Cu mintea de acum îmi dau seama. Dar a durat, știi cum e, că nu vezi. Mama, care avea foarte multă înțelepciune, spunea, nu, stai liniște, hai să vezi că o să fie bine până la urmă. Și am, da, orice mamă spune așa că o să fie bine, știi, ca să își liniștească puiul, Mmh. indiferent că avea 40 de ani. Știi, dar vezi că ea a înțeles niște lucruri pe parcurs, dar ele tot timpul, știi cum, din când în când se întâmplă treaba asta. Adică Mmh. uh, recent eram vreo 2 ani de zile am fost la Vorbește Lumea și pac, a apărut un influencer de 28 de ani. Asta e, nu poți să-i faci față. Mmh. Dar nu cred că neapărat asta
de ce s-a ajuns, habar n-am. Nu știu de Mhm. ce, dar sigur că pe loc, șocul era, știi? Și nu știu dacă m-am gândit neapărat la vârstă, dar da, zic, uite, vezi, atunci n-am mai ignorat. Dar a durat 3 zile, să știți, orice minune ține 3 zile și chiar și orice nefericire tot 3 zile ține. Da, Asta e o veste bună. da, absolut, da. Mă bucur mult că ați menționat, libertatea și asta e o valoare foarte importantă pe care nu-mi dau seama dacă generația mea cel puțin o mai apreciază suficient, având în vedere că n-am Pentru că trăit n-ați prins privați. nelibertate și am fost la 2 pași să ne Exact, întoarcem în timp, da. exact. Și atunci voiam să vă întreb, cum credeți că ne afectează trecutul comunist prezentul, chiar și nouă, chiar și, în cazul în care nu l-am trăit? Există vreo, urmă culturală pe care o purtăm din cauza comunismului? A, urmele astea știi că ele au fost, calculate, inclusiv, pentru, cei care în al doilea război mondial au stat la Auschwitz, nu? Că sunt generațiile următoare și încă 2 generații înainte, care trăiesc trauma fără să fi stat la Mhm, Auschwitz. Așa e și cu comunismul, e absolut același lucru. Există o generație, 2 care trăiesc trauma, dar pe care nu o sezizează. Deci doar dacă ar merge la un specialist, ar înțelege exact, pentru că noi știm acum, de curând, de fapt, ce s-a întâmplat. Că cei tineri au avut această tendință să spună: lasă, domne, hai să vedem cât de rău poate să fie. Dar fără să-și dea seama că nu e cât de rău o să fie pentru ceilalți, o să fie și pentru tine. mhm, Și odată intrat în vârtejul ăsta, e foarte greu să ieși din ochiul furtunii. Dacă ați văzut suficiente filme americane cu asemenea momente, înțelegeți că e foarte greu să nu te izbească. mhm. Și când te-ai izbit, știți, nu e chiar ca la Vrăjitorul din Oz, așa, vezi într-o lume minunată și te întorci la tine acasă. Nu, s-ar putea să nu te întorci la tine acasă și nu. Cred că trebuie mult mai multă atenție și mult mai multă înțelepciune atunci când iei o decizie de genul ăsta. Și faptul că ai dreptul să votezi e un lucru foarte important. Și eu pot să-ți spun, inclusiv când votezi, de exemplu, într-un juriu, e la fel de mare, de fapt, povara și răspunderea. Mm, Ai o răspundere foarte mare când votezi, adică nu te mm, duci acolo și lasă-mă, nu contează. Nu, nu e adevărat. Trebuie să faci o listă și spui, uite, aici e așa, aici e așa, aici e așa, aici e așa, și abia după aceea. O să fie foarte complicat. E un an greu, ne-a trecut glonțul pe lângă ureche, mie mi-a trecut la propriu în 89, așa că știu exact, adică mhm. în primele zile nici n-a apucase să trecem în 90, erau chiar zilele alea de derută totală Da. în curtea televiziunii și trecând de la turn spre studiouri în partea elaltă, deci știu exact cum a fost. Dar unde tot așa străgea, de fapt, la nimereală, nu a vrut cineva să mă nimerească pe mine. Dar pe câțiva am mai nimerit. Știi? Da. Că străgea de sus, în elicopter, greu cu nimeritul, știi? Dar asta cred că e și din nou o poveste și de educație, de cum știi să mergi mai departe și, cred inclusiv pentru alegerile astea de acum, de exemplu alea pentru parlament. Am cerut cuiva lista, să știu și eu, să nu să mă duc direct în cabină să știu pe cine am de votat, între cine și cine. N-au apărut nicăieri listele alea clare, adică eu le-aș fi pus în fiecare zi pe toate televiziunile, Mhm, pe toate, adică să știi exact, uite, acolo e cu tare, nu-l votez pe ăla ca așa. Că nu vreau lista aia pentru că nu-mi place unul dintre ei sau hai, numai ăla e mai rău, hai să pe ăilalți, știi? Adică dacă mhm, nu ai chestia asta și doar te duci și orbește și unii sunt mai buni vorbitori, alții mai puțin buni vorbitori, sigur că personajul cu pricina era ca șarpele K și arăta și civilizat, știa să se îmbrace, știa să se bărbierească, știa să se pieptene. Eu aștept în continuare un frizer la care face bretonele, nu-l doresc. Așa, deci, sigur că te fură mhm. În treaba pericol, asta da. și e, din nou, superficialitate. Fiți Mhm, profunzi, e păcat
să treceți ca gâsca până apă așa. Mhm. Știi? Nu. Spuneați la un moment dat că sunteți, nostalgică, mai ales pentru lucruri pe care nu le-ați trăit, referindu-vă la perioada interbelică, dacă țin bine Da, minte. da. Ce le-ați spune celor care sunt nostalgici după comunism, deși nu l-au trăit? Păi, nu cred că poți să fii nostalgic după comunism dacă nu l-ai trăit. În primul rând să ducă la Mița Biciclista și să vadă expoziția aia absolut fantastică. Mai e până în 26 ianuarie, nu-mi dau seama exact când intră podcastul ăsta, dar era, nu știu, că au deschis-o de ziua lui Ciolacu și o închid de ziua lui Neanicu. Așa, pentru că acolo ai foarte multe și imagini și um, momente, inclusiv cum arăta o alimentară și cum arăta chiar și în anii 90 după aia. Ai figuri importante, cum era domnul Coposu și sunt foarte, foarte cu grijă făcute și inclusiv cum arăta un trabant sau cum arăta o mașină și întotdeauna m-am întrebat cum au dus-o până la mansardă mașina aia, știu că mi-am făcut și o poză în ea, sau cum au arătat mai târziu afișele la filmele care au câștigat premii importante și pentru că s-a putut călători și pentru că aș vrea să încetăm cu chestia asta, că iar un film despre comunism. Duceți-vă să vedeți Anul Nou, care n-a fost, pentru că are și destul umor și e făcut de cineva care avea 15 ani la Revoluție. Deci era, Mm. practic, Bogdan Mureșanu nu a prins perioada, pentru că având niște părinți erai mai ocrotit, nu? Că stăteau ăia la cozi, erai la școală, mă rog, dar veneai după aia acasă și citeai, deja era video, mai vedeai un film la video, că este evident că le-a văzut și pe alea, deci, și se vede din ce se întâmplă acolo. Deci, dar pe de altă parte, când o să vedeți ce era la televizor în perioada aia, o să înțelegeți mai bine de ce e bine să vă distanțați de treaba asta. Și sunt o grămadă de detalii pe care eu tot le repet. De exemplu, la 25 de ani îți lua 10% din leafă dacă erai nemăritată și n-aveai copii. Nu puteai să-ți dai doctoratul dacă nu erai membră de partid. N-am fost. Deci, existau o grămadă de lucruri sau la fiecare leafă îți oprea niște bani pentru o mască de gaze, pe care nu ți-a dat-o nimeni niciodată. Adică tot felul de Wow. detalii, știi, din astea așa pe care, ce e absurd. Pe lângă toate lucrurile care nu se găseau și pe care acum, sigur că vi se pare ciudat că nu existau săpunuri, șampoane, hârtie și așa mai departe. Nu? Pentru că inclusiv gestul ăla al lui Victor Ebenciu, care și el și-a luat niște hater greu de ăștia. Și eu. Eutanasie, da. Bă, nu m-au eutanasiat încă, dar nu-i timpul să știți că pe mine nu mă sperie. Eu așa am zis, dacă pac așa, Alzheimer pac, Elveția pac, știm. Așa, deci vă mulțumesc de orare. Dar știi că aia era între timp, hârtia aia era și pentru faptul că de fapt nu se găsea pe vremea aia, știi? Și era umilința asta a cozilor, niște cozi infernale. Da, da. Știi? Și asta e o formă, adică tot o formă de umilință care, sigur, aproape toți deveneam egali în afară de, știi cum era, că spunea toată lumea în România, toată lumea mânca icre negre Mhm. prin reprezentanți. Da, știi? Da. Deci, da, așa că nu. Aș vrea să nu ne întoarcem la 2 ore de program, aș vrea să-i văd cu 2 ore de program în care să fie doar Neanicu, noi Da. 2 ore de program. Și trăiască și muzică populară, evident, normal, Mm. așa, care am văzut că acum s-a strecurat la câteva posturi, erau știri de politică și pe dedesubt, pac, așa. Nu era Maria Tănase, credeți-mă, era tot de-aia contrafăcută Mm. și nu erau manele, nici măcar, era ce era mai rău. Da. La momentul acesta sunteți mândră că sunteți româncă? Proud to be Romanian. Da, am fost la o petrecere acum câteva seri chiar cu cei de la Proud to be Romanian. Am fost tot timpul. Mhm. Nu, sigur că din când în când mă gândesc așa, știi, când mă mai necăjesc, zic, da, bun, da, hai că pe sfer franțuzoaică, ceva albaneză, mai avem câte ceva pe acolo, adică putem să facem, punem de un cocktail, că e mai bun decât așa. Dar nu, cred că avem și am avut niște oameni absolut senzaționali, pe care nu întotdeauna am știut să-i apreciem. Asta este, știi cum spun eu, cum definești România? Întotdeauna se poate și mai rău. Nu,
Nu se poate. Nu vreau să se poată și mai rău și nimeni nu respectă pe nimeni. Indiferent cine ar fi acela de respectat. Întotdeauna se găsește unul să dea cu piatră. Dacă ar fi citit Biblia, poate că ar fi înțeles că nu e chiar așa, dar cum a fost și asta interzisă, căci, credeți-mă, a fost așa, normal că e mai complicat acum să recuperarea. Este viața de acum mai bună sau mai grea? Este categoric mai bună decât în primul rând că poți călători, în primul rând că poți, să discuți liber, ceea ce facem noi acum, dar, e o viață la care trebuie să ținem cu dinții să nu ne scape printre degete. Da. Că e foarte ușor așa să știi, ca nisipul ăla dat, adică cred că e foarte important și să fim, un pic mai solidari. Asta mi-a plăcut foarte tare în, joia cu pricina din piața universității, care de fapt nu era chiar de fapt chiar la universitate, știi? Așa, era chiar lângă, blocul, care se dărâmase la cutremur și care Mm. ni l-a luat pe Toma Caragiu. Și cred că tot așa, cred că Toma s-a uitat de la noi de acolo de sus și a zis: "Ce faceți? Eu m-am străduit la fiecare reveion să vă deschid mințile și acum dacă vă uitați la toate sketch-urile de atunci cum băga câte o șopârliță și voi." Mm. Trebuie să ne apreciem mai mult, să apreciem mai mult lucrurile care ne-au adus aici și care Absolut, ne absolut. Și mai ales, pe cei care și-au dat viața pentru exact, asta. Pentru exact. că sunt mulți și avem tendința să nu-i respectăm suficient, pentru că cred că respectul pentru ei trebuie să fie mai mare decât orice. De-aia, asta cu, carnet de revoluționar, nu. Mhm. Doar familiile celor care au pierdut pe cineva, da, restul nu. Vă mulțumesc foarte, foarte mult. A fost o discuție care m-a făcut să mă și simt foarte bine, dar și să Și hai că învăț mi-am foarte mai găsit o multe. nepoată, frate. Eu știi cum zic ei, că de fapt sunt o grămadă de copii care s-au născut datorită mie, eu neam copii. Spuneau ei că pereții erau foarte subțiri și ca să coproducă al doilea, li se punea o casetă pusă foarte tare cu vocea mea. Deci am o grămadă de copii. Între timp copiii au copii, deci am și nepoți. Dar Foarte ce bine. bine că nu sunt să se bată pe casa aia care sper să o fac cineva. Super. Vă mulțumesc foarte mult. Și eu îți mulțumesc. Am avut multe întrebări dificile pentru dumneavoastră azi, așa că vreau să compensez un pic printr-o serie de întrebări mai ușoare cu care să încheiem astăzi. Am pregătit, o serie de întrebări și, vă invit să alegeți, câte doriți dumneavoastră și să Mm, răspundeți. așa, așa, da, deci și câștig ceva, nu? Da, ok. Bine, Ne gândim. știi cum era la Reveion când câștigai câte ceva, dacă ia să vedem ce scrie aici. Dragoste la primă vedere sau dragostea care crește în timp? Uh, Ea, în ceea ce mă privește, a fost la prima vedere și a crescut în timp. Dar a fost la prima vedere. Mulțumesc. Așa, hai să mai luăm pe aici. Deci nu e o tombolă, da? Bine. Iubirea schimbă lumea sau lumea schimbă iubirea? Nu, iubirea poate să schimbe absolut orice își dorește, și iubirea îți dă un anumit tip de libertate și e minunat să trăiești o iubire foarte intensă, indiferent cât ar dura ea. Și dacă se poate să fie și împărtășită, ajută, să știți. Mi-a fost. Mă, dar numai cu iubire? Bine, mă. Fluturi în stomac sau liniște suflet? Fluturi în stomac aveam de întotdeauna. Da, se cheamă un nerv la stomac. După aia am aflat eu că se cheamă și fluturi la stomac. Da, da, da. Da, categoric, da. Și îi simți și când nu-i mai simți, e trist. Ia! Mamă! Dacă ai putea schimba un moment din viața ta, l-ai schimba? Da. Aș schimba să fi venit, Revoluția când aveam 20 de ani.
sau poate chiar 14 ani ca să trăiască și bunicul și să putem călători și să luăm vaporul și să călătorim în toată lumea, pentru că asta visam tot timpul, că plecăm. Hai repede, spune mama, hai repede în pat, hai că pleacă vapor. Aștept vaporul, probabil cu vaporul am să plec și eu la un moment dat, deși aș prefera să dispar ca Saint-Exupéry. Asta e ultima, nu știu câte am tras, dar asta. O mare iubire sau mai multe povești intense, o mare iubire, asta deja e banală. Ia să vedem câte avem. 1, 2, 3, 4, 5. Măi, hai să avem 7 acum, ce să... O să vă plictisiți. Nu. Se îndrăgostesc doar tinerii? Da sau... nu există asta cu doar tinerii. Să știi că uneori se pot îndrăgosti oameni trecuți bine de tot, de prima tinerețe, de a doua tinerețe, chiar și de a treia. Uite, Judi Dench, că tocmai vorbim de ea, care spunea că abia după 80 de ani a cunoscut iubirea adevărată, deci mai am timp. Nu, eu am cunoscut-o deja, dar vorbeam așa pentru voi. Și ultima, gusturi mari sau mici detalii? Detalii. Cât mai multe detalii și mai ales de sărbători. Și nu uitați să vină Moș Crăciun inclusiv la animăluțele de casă. Nu le uitați, că vă uitați și ele pe voi. Vă mulțumesc foarte, Știu. foarte mult. A fost o zi foarte distractivă.